Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și înainte de toate vă reamintesc că sunteți minunați și puternici. Astăzi vom face previziunile pentru energia de weekend, 15 și 16 ca vibrație, și vă rog tare mult de aici să luați doar lucrurile care vi se aplică în mod direct și se mulează pe situațiile voastre de viață. Ce nu, să lăsați deoparte. Vă mulțumesc de asemenea tuturor celor care faceți parte din comunitate, ca de fiecare dată, pentru mesaje, sprijin și suport. Iar celor care astăzi mi-ați găsit clipul, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip, dacă voi găsiți de cuvință și potrivite informațiile pentru viețile voastre. În acest weekend, ca și zilele trecute, avem pe cer destul de multă tensiune, dar avem și vești bune. Vești bune care ne aduc la nivel de subconștient echilibru. Luna se regăsește în balanță. Balanța este un semn al diplomației, este un semn justițiar, este și semnul care ne vorbește despre a face lucrurile corect. Este un echilibru între minte și suflet. Așadar, deciziile din acest weekend par să fie pentru toată lumea mai echilibrate ca oricând. Desigur că luna se va regăsi într-un aspect tensionat cu Neptun. Neptun care este cel care ne vorbește despre iluzii, decepții, despre imaginație, despre proiecții. El guvernează inconștientul, tot ceea ce este nevăzut, acolo unde noi trecem dincolo de spațiu și de timp. Astfel se face că ne putem trezi dintr-un miraj, din visare, sau suntem îndemnați atunci când vrem să acționăm într-o direcție sau alta. Și indicația este să fim precauți. Să vedem dacă lucrurile pe care noi ni le dorim sunt la nivel de vis, de aspirație, de ideal sau sunt și realizabile. Ziua de 15 avem diavolul. Diavolul reprezintă, evident, toxicitate. Dar, pe de altă parte, este cartea lui Saturn, reprezintă Capricornul. Capricornul este instituția, este societatea, este ordinea, disciplina, după anumite criterii predefinite. Astfel că acest moment ne spune că s-ar putea să știm că suntem trași într-o direcție sau alta, care nu ne este neapărat benefică și cu toate acestea parcă este ceva, o forță invizibilă care ne trage magnetic către ceea ce facem de fapt, deși știm că nu este bine. În cartea lui Richard Rudd, Cheile genelor, despre care v-am mai vorbit, cheia genelor numărul 15 are ca dar magnetismul. Așadar, suntem trași, suntem ademeniți, să spunem, de obiceiurile noastre vechi, despre care ne vorbește, desigur, la nivel de cele 5 simțuri, Marte din Taur, care este în aspect tensionat cu Pluton din Vărsător. Și ne putem desprinde de ale noastre deprinderi comportamentale și de al nostru mod de a fi, de letargie, de apatie, de lâncezeală, de lene, de lucruri care ne fac să credem că ne-am pierdut de fapt voința. Putem pătrunde în psihicul nostru și în subconștientul nostru și ne putem găsi cu siguranță singuri determinarea, voința și calea de ieșire către lumină. Apoi pe 16 avem turnul. Astrologic vorbind, ziua este mai bine aspectată ca cea de 15 și turnul mie tare mult îmi place, pentru că este momentul de epifanie, în care îți dai seama că poate ești pe un drum greșit, în care îți dai seama că poate bați la o ușă închisă sau în care, printr-o situație pe care o traversezi, te poți convinge cu ușurință sau vrând nevrând că nu ești în locul potrivit lângă niște oameni potriviți. Acest weekend, să spunem că deschide o cale aparte. Are o conotație profundă și spirituală pentru că ne duce către numărul 17. Numărul 17 în aceeași carte, Cheile genelor, pe care vă recomand cu drag, ne vorbește despre omnisciență și clarviziune. Astfel că acum vom ști ce avem de făcut. Dacă cineva a fost indiferent față de nevoia noastră imediată, față de noi înșine, față de ceva
din ce am spus, pentru că suntem pe sezonul gemenilor, vom ști, ne va fi clar. Vom învăța aceste lucruri conștient sau inconștient. Pot veni aceste lucruri ca o surpriză, ca o avalanșă în viețile noastre sau se pot întâmpla, putem fi observatori, le putem lua ca atare, exact așa cum se petrec și ne putem duce în profunzime folosindu-ne de energia lui Neptun, care se regăsește la 29 de grade, grad anaretic, adică termină de făcut un ciclu foarte important în arhetipul peștilor, unde se regăsește, dacă bine mi-aduc aminte, de prin 2011 și ne spune să fii în acord cu sufletul tău, cu spiritul tău. Trebuie să-ți amintești tot ce este ascuns în tine dacă vrei să te vindeci, dacă vrei să fii bine. Tot ceea ce te doare de fapt, toate acțiunile pe care tu le pornești au o bază, operezi dintr-un tipar. Dacă îl identifici, vei fi bine. Desigur că sunt foarte multe lucruri pe care aș putea să le discut aici, dar timpul este limitat și mi-ar trebui vreo 3 zile și 7 nopți ca să tot stăm de vorbă. Așa, ca și concluzie, vorbim despre un weekend în care putem conștientiza ceva foarte important pentru noi. Cum să ne rupem dintr-un par toxic al nostru sau cum să ne rupem de ceva toxic din exteriorul nostru sau de cineva. Și în sfârșit găsim curajul să nu mai rămânem indiferenți, să nu mai lăsăm să treacă aceste lucruri care ne creează disconfort, pentru că în sfârșit le vedem cu mintea limpede. Să vedem așadar ce ne spune și energia cărților Oracol. Avem pace și armonie și numărul 12. Poate fi ceva ce a început pe o vibrație de 12 sau poate fi vorba despre faptul că dacă ai un blocaj acum, este de fapt o binecuvântare. Așa cum am vorbit zilele trecute, când am avut ca și energie generală binecuvântările. Ce ne spune nouă spânzuratul? Că lucrurile se pot întoarce, că lucrurile se pot rezolva, că trebuie să privim ceea ce se întâmplă în viețile noastre printr-o altă perspectivă. Este de altfel și cartea peștilor, ai căror guvernatori sau coguvernatori sunt deopotrivă Neptun și Jupiter. Iar Jupiter acum își face de cap în Gemeni, scoate la suprafață informații sau cuvinte aruncate, discuții pe care le avem, oamenii se flambează, spun vrute și nevrute și noi nu mai permitem. Nu mai rămânem indiferenți la comportamentul celor din jurul nostru, dacă acesta nu este unul corect, pentru că avem luna în balanță. Putem interveni chiar și atunci când nu ne privește pe noi în mod direct sau putem încheia o nedreptate, noi, prin voința noastră și prin liberul nostru arbitru. Armonie. Se suprascrie așadar energia turnului și a diavolului prin armonie. Să vedem pentru fiecare zodie în parte ce mesaje mai putem extrage. Începem cu berbecul. Ce ți aduce liniște? Cavalerul de bâte, turnul, eremitul. Pentru voi, dragii mei, s-ar putea ca în acest weekend să apară niște schimbări de situație, niște planuri care sunt răsturnate, niște evenimente care vă pot înfuria puțin, însă energia vă recomandă să vă liniștiți pentru că eremitul caută steaua, desigur, numărul 17. Cu cât veți conștientiza, cu cât veți fi mai răbdători, cu cât veți înțelege substratul și cauza lucrurilor care au degenerat poate într-o formă care vă creează disconfort, cu atât mai bine. Sau poate fi vorba despre o surpriză din partea cuiva și voi să nu fiți pregătiți, la orice nivel și pe toate planurile. Poate fi vorba despre viteză, să aveți grijă la cum șofați, să respectați regulile de circulație de asemenea, pentru că poate fi vorba și despre amenzi sau încălcarea regulilor de circulație. Voi sau cei dragi vouă sau pur și simplu ceilalți participanți din trafic. Mai poate fi vorba despre o mică defecțiune tehnică la mașină, să fiți atenți și în această direcție. Nu spun că se întâmplă, spun că sunt părți din acest potențial care se pot manifesta în funcție de
lucrurile pe care voi le trăiți în acest moment. Mai poate fi vorba despre cineva care dă buzna deodată în viața voastră, despre cineva care până acum a tăcut sau de la care nu vă așteptați să vă sune, să vă contacteze. Dar acele lucruri au de fapt scopul de a vă aduce vouă liniștea în suflet. Cumva se echilibrează o situație, se clarifică ceva. În urma unei situații poate puțin controversate sau care vă zbuciumă așa liniștea, până la urmă, uite, veți fi liniștiți. Se echilibrează, se armonizează ceva. Alții dintre voi s-ar putea să fiți împiedicați, să porniți la un drum sau să faceți ceva. Sau poate aveți voi gânduri acum dacă este bine să faceți anumite demersuri, să purtați o conversație cu cineva sau nu. Și energia vă spune că în acest moment degeaba vă frământați, pentru că mai degrabă, săptămâna ce urmează, veți găsi mai multă claritate în povestea voastră. 6 de monede. Este un weekend pentru a da și a primi. Evident că ce dăm, aia primim. Este un weekend în care, uite că sunt două lucruri. Energia te trage într-o direcție, tu știi că nu este bine, tu vrei să faci altceva și această energie a balanței cumva te face conștient. Este un weekend în care tu, dacă vrei să lupți cu cineva, o poți face cu tine, te poți ajuta pe tine, pentru că, desigur, nu suntem aceiași ca ieri. Noi suntem o altă versiune, noi renaștem în fiecare zi. Poate fi vorba despre ceva la nivel financiar sau pur și simplu despre chestiuni administrative, despre treburi prin casă pe care s-ar putea să nu le puteți face pentru că primiți neașteptat o vizită. Și regina de monede. Situația se echilibrează, este vorba probabil despre o discuție mai aprinsă cu o energie feminină sau este vorba despre un mod prin care voi acum reacționați, tratați o problemă, o reacție de-a voastră, dar care vine din linia voastră de neam, din relația cu părinții voștri. Se pot întâmpla niște lucruri care, da, au legătură cu familia voastră, voi să reacționați, să vă displacă ceva anume și dacă vă uitați în oglindă, să vi se pară că semănați cu cineva, cu un formator de-al vostru din copilărie. Pentru alții dintre voi puteți cere sfatul unei energii feminine sau vă vine în vizită o energie feminină. Desigur că nu este obligatoriu să fie doar energie feminină, ci poate fi chiar și o energie masculină, dar care are această deschidere către casă, un om care este bun, blând, conștient de sine și foarte stabil. Pentru unii dintre voi primiți o vizită neașteptată, poate acasă de la copiii voștri, iar alții, atenție să nu vă certați cu partenerul de viață, dar așa, din senin, dintr-un lucru absolut insignifiant. Aici se poate face în acest weekend foarte ușor din țânțar armăsar, să aveți grijă. Iar alții, să știți că vă puteți împăca cu cineva. Vi se ia o piatră de pe suflet. Se întâmplă ceva bun aici care vă aduce liniște. Aici avem o idee obsesivă, deci poate fi neapărat ideea că vreau să fac ceva anume și nu pot, sunt restricționat sau mi se anulează planurile, sau poate fi această idee că aveți pe cineva toxic în viața voastră sau poate voi vă dați seama că acționați într-un mod anume, sunteți iute de mânie, spre exemplu, nu spun că o faceți, și vă dați seama de unde vi se trage acest lucru, într-o ceartă, într-o discuție cu cineva străin, cu cineva drag, apropiat, și aveți o mare reușită în acest weekend pentru că vă puteți vindeca, puteți conștientiza acest tipar. Iar alții dintre voi pur și simplu puteți închide ușa în nas cuiva care v-a deranjat, cuiva care vă displace, cuiva care vă trage în jos, care vă tratează cu lipsă de respect. Aici este și o conversație încărcată așa de cuvinte mai puțin ortodoxe. Și copacul. Spune ceea ce gândești. Da, s-ar putea să aveți o mică ciocnire aici cu cineva care spune vrute și nevrute, nu se poate controla la nervi, dar liniștea și pacea voastră, înțelepciunea voastră va dezarma acea mică bombă, să îi spunem metaforic, acel conflict.
Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să bateți la niște uși închise și în sfârșit în acest weekend să vă convingeți că orice ați face, voi vorbiți de fapt cu un perete. Am vrut să spun cu un copac, însă copacul înțelege chiar și el. Treceți dincolo de o ceartă, vă convingeți de ceva, lăsați în urmă o situație sau pur și simplu nu vă mai pasă. Este o eliberare, este o corectare a unei atitudini care vă încurcă, a voastră sau a cuiva drag. Desigur, cineva din viața voastră își poate corecta, să spunem, un comportament deviant sau mai toxic, mai lipsit de respect față de voi. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți un weekend plăcut, merg către următorul semn. Pentru Taur, să vedem ce aduce acest weekend. Soarele, 10 de monede și pajul de spade. Vă faceți planuri pentru călătorii, vă faceți planuri pentru vacanță sau pur și simplu veți petrece timp cu familia voastră, cu un copil sau cu ai voștri copii. Vă vin idei, vă faceți planuri. Este un weekend pentru relaxare, este un weekend pentru liniște, este un weekend în care aveți bani sau vă faceți niște planuri financiare, dar care implică o sumă mai mare de bani, de câștiguri, un plan pentru un nou serviciu. Este o veste bună pe care o primiți aici, puteți participa la un eveniment unde vă regăsiți în preajma unor oameni dragi, unde se poartă niște discuții care sau de unde vă vin vouă niște idei geniale pentru viețile voastre, pentru următorii pași pe care îi aveți de făcut. Aici s-ar putea voi în acest weekend să puneți pe cineva la locul lui și persoana aceasta să fie șocată sau surprinsă de tăria voastră de caracter, de liniștea voastră interioară, de modul foarte disciplinat și coerent în care abordați o situație. Aveți cumva lucrurile sub control spre ziua de duminică, așa, dacă aveți planuri să nu intervină ceva care poate are legătură cu familia voastră și cu ai voștri copii. S-ar putea să mergeți la o onomastică, la o zi de naștere, la o petrecere, la un eveniment unde să fie și nevoie să dați niște bani. S-ar putea să apară aici în zona aceasta a chestiunilor financiare mici surprize sau mici devieri de la plan. Una mi-am imaginat, alta se întâmplă. Să fiți vigilenți în această direcție. Energia este una foarte bună, așa că nu o agităm. Primiți o vizită care vă bucură. Uite, deschidere, să fii deschis să primești ghidare divină, mai ales la nivel de relație. Cineva s-ar putea să vă ceară sfatul sau cineva drag vouă, care este mai tânăr ca voi sau care are așa o atitudine mai copilăroasă sau nu-și arată vârsta să vă ceară un sfat astăzi. Unii dintre voi puteți întâlni pe cineva, să știți, dacă aveți niște planuri de plimbare, de ieșit la o piscină sau mai știu eu cum aveți planificat weekendul, cineva vă face cu ochiul, cineva vă zâmbește, să fiți atenți la aceste lucruri. Uite, magicianul, manifestați ceva, aveți parte de o bucurie, poate vă surprinde cineva drag vouă cu o vizită sau cu o excursie, cu un drum, să mergeți undeva unde vă doriți. Aici este și o tendință să cheltuiți niște bani în acest weekend, să fiți atenți, să nu cheltuiți mai mult decât aveați calculat să faceți. Și asul de bâte, se întâmplă ceva foarte frumos pentru voi, primiți o invitație, se întâmplă ceva neașteptat, de fapt. Inițiază cineva o conversație ca printr-o joacă sau foarte amuzant sau aveți pe cineva în viața voastră care vă trimite bancuri, glume, rime, chestii de genul acesta și uite că puteți lega acolo o idilă. În viața voastră de familie, de cuplu, lucrurile pentru moment sunt liniștite sau uite să fiți atenți că voi vreți să plecați cumva sau să faceți ceva anume și planurile ca pentru toată lumea de altfel, pot fi răsturnate, dar este mai bine așa. Eliberați de un sacrificiu, de ceva în acest weekend și parcă aveți mai mult timp pentru voi. Și aici avem, nu este de glumă. Nu, s-ar putea să aveți parte de o surpriză foarte plăcută, exact așa cum am spus. Uite, cineva se gândește
scăpați de un stres sau cineva se stresează pentru ceva anume, iar voi veți avea această super putere să liniștiți un om. Poate fi vorba despre copii sau poate fi vorba despre voi să fiți foarte stresați și să aveți parte de o surpriză fantastică, că lucrurile se petrec altfel decât v-ați imaginat, că lucrurile se întâmplă înspre bine pentru voi, sau cineva aici este foarte stresat cu gândul la voi și nu mai poate, iar a ajuns cum ar veni cuțitul la os și acum face ceva, face ceea ce trebuie, scapă de acel comportament toxic, deviant, orgolios, poate, și vă caută, vă spune ceva, chiar dacă poate în primă fază pare copilăros sau mai hilar așa ce vă spune. Un eveniment neașteptat. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți un weekend minunat, merg către următorul semn. Pentru Gemeni, să vedem ce aduce acest weekend. Pajul de monede, Cavalerul de monede și Judecata. O revedere cu cineva drag, abia așteptați să faceți ceva, abia așteptați să vă revedeți cu cineva. Unii dintre voi plecați aici la un drum unde abia așteptați să ajungeți la acea destinație. Pentru alții dintre voi cineva face pași mici și siguri către voi. Poate fi vorba despre relația cu un copil care își cere scuze, despre voi să oferiți sfatul cuiva care are nevoie să iasă dintr-o încurcătură și este un sfat înțelept, foarte binevenit. Poate fi vorba despre o decizie precum gata, până aici, de astăzi înainte încep și fac ceva anume la care vă gândiți voi. Un lucru care este de maximă importanță, să scăpați de ceva anume. Luați o hotărâre foarte importantă în acest weekend, pentru că a venit timpul, pentru că aici avem Marte în Taur și avem Pluton în Vărsător. Luați o hotărâre. Cumva vă încărcați din săptămâna ce a trecut, luați toate experiențele pe care le-ați trăit în această săptămână, ce se încheie, și luați o hotărâre pentru viitor. Schimbați ceva la voi, la rutina voastră, la modul în care faceți lucrurile. La nivel de familie aici, lucrurile par să fie ceva de genul partenerul vostru de viață și copilul, dacă sunteți căsătoriți, spre exemplu, și aveți copii, au o mică dispută, au o chestie de rezolvat care se reglează. Este un potențial. Este un weekend în care lucrurile vor merge din ce în ce mai bine, în pofida faptului că avem Diavolul și Turnul. Este ca și când vă treziți așa la realitate și aveți o conștientizare că unele lucruri nu merită, unii oameni nu merită. Ce? Timpul, energia și atenția voastră. Este o energie de genul m-am convins, acum chiar știu ce am de făcut. Poate fi o discuție cu cineva sau un demers, ceva anume de care vă ocupați, care merge mai lent, dar cu puțină răbdare veți duce la bun sfârșit ceva. Poate fi un drum către un service cu mașina și rezolvați ceva. Aici avem o ieșire la un concert sau o idee despre a nu urma instinctul de turmă. Veți face un lucru care este atipic sau împotriva tendințelor sociale actuale și veți fi tare bucuroși, pentru că acel diavol, Capricornul, asta reprezintă. Urmăm masele, există o autoritate care ne spune, legea, etc., instituția de stat, să nu facem ceva anume sau sunt niște reguli. Acele reguli cumva v-au ajuns, vă sunt de ajuns și veți lua o hotărâre care vă eliberează, vă permite să vedeți lucrurile printr-o altă perspectivă. Găsiți o cale, desigur, corectă, cu judecata aici, prin care să faceți lucrurile diferit. Și aici avem să aruncați o privire mai atent la ceva anume. Poate fi vorba despre cineva care își bagă la propriu nasul în treburile voastre sau de acum înainte veți spune nu mă mai ocup de alte lucruri care mă țin departe de familie sau mă fac pe mine să mă simt cumva în afara zonei de confort, care nu-mi fac cu adevărat
plăcere. Monedele vin cu înțelepciune, cu experiență de viață. Trageți o concluzie foarte importantă. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți o întrevedere cu un grup de oameni care sunt foarte, foarte curioși și vor neapărat să știe niște detalii despre voi. Cu liniște, cu calm, le puteți spune fix cât au nevoie să știe și nimic mai mult. Avem nebunul. O luați de la început, vă schimbați abordarea. Vă schimbați strategia în acest weekend. 6 de bâte și adoptați o nouă abordare care va duce succes. Se poate să vorbiți cu cineva, să ajungeți la o concluzie, poate cineva drag vouă, are foarte mulți admiratori, dacă sunteți despărțiți, aflați niște lucruri și vă hotărâți să lăsați în urmă o poveste tristă de care ați tot tras. Poate fi vorba și despre faptul că dacă vă place acum de cineva care este nou în viața voastră și aveți senzația așa puțin că persoana respectivă nu este neapărat de încredere și matură, veți abandona cumva acest curs și acest demers. Abordarea voastră este una foarte strategică. Pentru voi acest weekend este de strategie. O strategie care va aduce, desigur, și succes, să știți. Vă pregătiți pentru ceva sau așteptați cu nerăbdare un eveniment care vă face foarte mult bine. Fie să mergeți la un eveniment unde ați fost invitați și este ca o oază de liniște sau ca un moment în care vă eliberați de stres, fie este vorba despre faptul că cercetați ceva, vă convingeți de ceva anume și luați o hotărâre și spuneți nu, de acum îmi ascult intuiția, îmi ascult corpul, îmi ascult gândurile, inima, sufletul, cum vreți să spuneți, și nu mai fac eu pe plac oricui și oricând, pentru că asta mă dezavantajează, îmi creează disconfort. Una peste alta este un weekend foarte bun, care uite că vă deschide o cale către o victorie, către o reușită. Ieșiți triumfători, indiferent de ce s-ar întâmpla în acest weekend pentru voi. Eu vă mulțumesc tuturor, merg către următorul semn. Pentru Rac, să vedem ce ne spune energia acestui weekend. Avem 4 de bâte. Avem asul de monede, de bâte, asul de bâte, 4 de bâte și 2 de spade. Unii dintre voi vă amintiți ceva. Vă este teamă de un început, vă apasă foarte tare cumva un sentiment, vă încearcă un sentiment. Aveți o dorință arzătoare. Și oricât de mult ați vrea să evitați, este ca și când vă trage ața, vă trage sfoara într-o anume direcție. Poate voi aveți un tip de angajament, dar ați vrea să fiți în altă parte alături de altcineva. Poate fi. Pe de altă parte, unii dintre voi urmați niște reguli, dar care nu vă fac plăcere. Vă regăsiți într-o situație poate de sacrificiu și în acest weekend ajungeți la o concluzie că unele lucruri nu merită. Poate sunteți într-o căsnicie unde ziceți lasă că este bine și cu toate astea nu vă simțiți confortabil 100%. Poate fi vorba despre o surpriză din partea cuiva care vine așa pe nepusă masă, care vă scoate un pic din zona de confort. Nu vă displace, dar s-ar putea nici bine să nu vă facă în totalitate, pentru că sunteți voi foarte obosiți. Alții dintre voi așteptați cu nerăbdare ceva, un eveniment, dar aveți și o stare mică așa de anxietate. Aici, poate la acest eveniment, există ceva sau poate există cineva cu care vreți să vă revedeți neapărat. Iar alții dintre voi așteptați, căutați o concluzie, vă întrebați de ce. De ce când eu știu că ceva nu este bine, continui să fac? Poate fi vorba despre asta. Dar weekendul acesta va aduce un răspuns și va aduce un răspuns care poate nu vă place sau care poate vă surprinde. Va aduce un răspuns și s-ar putea să fie o ușoară teamă de necunoscut, fie pentru săptămâna ce urmează, unde aveți un eveniment care vă stresează puțin, aveți niște emoții pe care să le înlăturați fără grijă pentru că se anunță o reușită, fie este vorba despre faptul că în acest weekend se petrece ceva, vă invadează așa o amintire a cuiva sau a unui lucru, a unei situații, a unui eveniment, a unui loc în care ați fost
și vă reconectați la ceva și acest lucru vă creează o ușoară stare de tensiune. Este visare aici, este, uite, fix Neptun și Luna din Balanță, este un miraj. S-ar putea unii dintre voi să vreți să acționați, dar să fiți atenți, să nu mergeți după un miraj, după fata Morgana. Soarele. Este un weekend și pentru voi plin de voie bună, este un weekend în care aveți nevoie de validare și o veți primi, sau este un weekend în care vă întrebați cum ar fi fost dacă, o situație anume, pur și simplu, dacă aș fi cumpărat X produs în loc de acesta, dacă aș fi făcut nu știu ce lucru în loc să fac asta, sau dacă aș fi fost cu cineva în loc să fiu cu această persoană. Poate fi și acest lucru, dar veți primi și răspunsul la acest dacă. 3 de cupe. Aveți o bucurie. Sau mergeți la un eveniment care vă activează aceste lucruri în suflet, iar alții dintre voi, dacă aveți vreun examen, ceva, săptămâna viitoare, vreun interviu, vreun plan de care vă ocupați acum și este important, face parte din grila voastră de responsabilități, aveți o reușită, vă bucurați până la urmă. Această frică va fi înlăturată de o bucurie. Întotdeauna petrecem. Este un weekend în care vă simțiți bine sau vă amintiți de o petrecere sau vă puneți niște întrebări mai existențiale în legătură cu căsnicia voastră, cu relația pe care o aveți, unde, da, lucrurile tind să meargă, dar cumva rutina a devenit așa o inerție și vă întrebați, oare doar atât? Sau s-ar putea să apară acest gen de întrebări, oare doar atât se poate? Și aici avem pe cineva care, uite că se uită la genul acesta de emisiuni sau vreți neapărat să știți, vreți o concluzie, vă roade ceva, vă frământă ceva, iar aici avem ceva legat de o abordare sexuală. Știți cum este? Este un weekend în care Diavolul și turnul vă fac să reflectați foarte serios la un tip de comportament pe care îl aveți voi sau cineva drag vouă, la niște acțiuni, niște evenimente petrecute din trecut, unde poate lucrurile nu au fost făcute bine și cu toate astea v-au făcut plăcere și vă întrebați de ce. Este pentru voi un weekend în care vă confruntați și cu rațiunea și cu inima și veți înțelege până la urmă cine câștigă, dar trebuie să înțelegeți și de ce. Sunteți prinși între rațiune și suflet în acest weekend. Ceva se întâmplă aici. Un ochi râde și unul plânge, este de bine, voi sunteți bine, dar vă trezește ceva la realitate. Emoția. Uită-te în adâncul sufletului tău. Neptun și luna aceea din Balanță. Vă amintesc de ceva sau aveți acum șansa să faceți ce trebuie, ceea ce este corect pentru sufletul vostru în primul rând, pentru că se așează de așa natură o situație în viața voastră unde vă veți putea manifesta, veți putea acționa fără teamă. Aveți o prejudecată sau cineva are o prejudecată în ceea ce vă privește, dar situația se lămurește într-un sfârșit. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți un weekend minunat, merg către următorul semn. Pentru Leu, să vedem ce se poate petrece în acest weekend. Avem un rege de bâte, nebunul și 3 de cupe. Vă bucurați, scăpați de ceva, de o responsabilitate. O puteți împărți și cu ceilalți. Este ca și când chiar aveți parte de weekend. Toată săptămâna ați făcut diverse lucruri și în weekend veți respira ușurați, vă găsiți liniștea, ieșiți în oraș, vă conectați la această frecvență a bucuriei și este foarte bine așa. Întoarceți voi spatele cuiva, ștergeți cu buretele, uitați de tot stresul în acest weekend. Ștergeți cu buretele toată săptămâna ce se încheie și vă deconectați. Iar alții dintre voi veți lua o hotărâre.
ceva ce vă doriți să faceți de foarte mult timp, acum devine posibil pentru voi. Veți putea. Luați o hotărâre care are legătură cu spiritul vostru, cu misiunea vieții voastre. Diavolul acolo v-a oprit. A venit cu procrastinare, a venit cu lâncezeală, cu lene poate sau cu frică, cu impedimente. Însă în acest weekend veți conștientiza că da, le puteți avea pe toate sau puteți face ceea ce vă doriți. Încredere. Regele de bâte este un optimist. Lui nu-i stă nimeni în cale, dărâmă zid, dărâmă castel, el își face castelul sau dacă face vreo vizită undeva, își ia castelul în spate și merge precum melcul cu el. Încredere. Trebuie să ai încredere în relația cu tine în primul rând pentru a reuși, în al doilea rând în relația cu ceilalți pentru a reuși sau în acest weekend te convingi în legătură cu cineva cu care ai o relație, indiferent de natura relației, prieten bun, partener de viață, clienți, parteneri de afaceri, rude, și iei o hotărâre, întorci spatele sau iei tu această hotărâre că este bine, că te bucuri. Poate fi, îmi văd de treburile mele, nu mai bat capul cu toată lumea și cu problemele voastre. Faceți voi ce vreți aici, că nu este vorba despre mine. 4 de cupe, soarele și pajul de spade. Începi ceva nou. Pur și simplu spui ce ai de spus și mergi mai departe cu încredere înainte. Te eliberezi de o chestiune. Uite, refuzi. Refuzi să mai participi la niște lucruri care te dezavantajează sau pur și simplu acest 4 de cupe îți spune că poți respira ușurat, că nu trebuie să mai depui un efort în plus în acest weekend, să te mai simți vulnerabil sau singur, pentru că vei fi înconjurat de oameni, de cei dragi, de evenimente plăcute, să spunem. Soarele vine și el cu o confirmare că ideile tale sunt bune, planurile tale de viață pot da roade, se pot concretiza și se pot realiza. Nu visezi cu ochii deschiși în acest caz, din contră, dacă te asculți tu pe tine și îți asculți vocea interioară, vei vedea că toate provocările pe care le-ai avut tu până acum nu au fost altceva decât probe pentru ca tu să devii din ce în ce mai puternic și devii din ce în ce mai puternic. Ai putere să faci ceva. Poate fi o amânare, să spunem, dar nimeni nu amână planurile cu regele de bâte, care de altfel este și arhetipul vostru. Iei tu ceva și rezolvi în acest weekend, iei și o hotărâre și spui gata, stop, până aici. Regina care s-a înălțat. Devii puternic, exact cum am spus, și ești și validat și apreciat, cineva îți mulțumește pentru ceea ce ai făcut. Poate fi vorba despre o vindecare a cuiva, despre o situație care se ameliorează, despre faptul că poți respira ușurat și te poți odihni, te poți relaxa în acest weekend. Nu trebuie să pleci capul, nu trebuie să ceri atenția nimănui, nu trebuie să cauți pe nimeni sau te convingi că oamenii s-ar putea să te caute atunci când le este bine sau când îți este ție bine. Să te convingi de adevărata fața cuiva. Dacă cineva nu te pune pe tine în topul listei de priorități, atunci caută compania oamenilor care sunt ca tine și care te apreciază și te văd pentru ceea ce ești tu. Și aici avem amintiri din trecut. Uite, 4 de cupe vine cu amintiri din trecut. Se pot întâmpla niște evenimente care să te scoată puțin din zona de confort, să-ți creeze o mică, dar mică neplăcere despre toate lucrurile pe care le-ai făcut tu pentru unii și pentru ceilalți, despre multe lucruri, despre multe emoții pe care le-ai simțit și în acest weekend să spui gata, stop. Aici avem efecte secundare ale traumei. Pur și simplu, tu cu tine te gândești, uite unde am ajuns, uite câte am făcut, dacă omul sau oamenii respectivi nu mă văd așa cum sunt eu și nu mă apreciază pentru ce sunt,
întorc spatele și plec, o iau de la început și cu siguranță îmi găsesc locul, oamenii potriviți pe care să îi am ca prieteni, fac lucrurile astfel încât să-mi fie mie bine și te înalți. Ai o reușită. Săptămâna ce urmează vei vedea lucrurile într-o formă diferită sau ar fi indicat să faci acest lucru și să înveți să ai mai mare încredere în tine. Poate fi vorba aici despre cineva care își cere iertare, care ți-a mai trădat încrederea. Aș rămâne cumva deschis sau deschis la posibilități și la a fi sceptic până când persoana respectivă nu dovedește că ceea ce spune este și adevărat, real. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți un weekend minunat, merg către următorul semn. Fecioară, să vedem ce ne aduce energia. Tare mult vă admir, să știți. Nu știu de ce, voi sunteți cumva speciali. N-am nimic de a face cu fecioarele, doar vă admir. 2 de monede, regele de cupe, pajul de monede. S-ar putea unii dintre voi în acest weekend să oscilați între rațiune și responsabilități. Ați vrea să faceți ceva. Uite, aici aveți o opțiune, vă gândiți la ceva, aveți niște planuri. Planuri care pot viza absolut orice situație din viața voastră, orice arie din viața voastră și cumva aveți o tendință. Să ne amintim că suntem totuși sub arcanele diavolul și turnul, o tendință care spune că aș tinde să fac chestia asta, chiar dacă poate responsabilitățile mele sunt în altă parte. Este vorba despre nevoia de validare, este vorba despre timp. Este vorba despre ceva care vă împinge de la spate, care are legătură, desigur, cu a voastră copilărie sau cu nevoia de a conta. Să fac ce este bun pentru sufletul meu și pentru bine. Nimic rău în asta. Însă trebuie să vă gândiți foarte bine, pentru că aici avem o salcie, ca ceva din ceea ce faceți voi în acest weekend sau ca planurile voastre să nu vă aducă totuși și o ușoară dezamăgire, să fiți foarte realiști, pentru că avem acel aspect dintre Luna din Balanță și Neptun din Pești, de genul Fata Morgana, să nu alergăm după miraje, să fim foarte convinși de acțiunile noastre. Magicianul, pentru că, uite, puteți face cam tot ce vreți voi. Vă cam ies lucrurile în acest weekend și este foarte bine. Alții dintre voi s-ar putea să aveți parte de o surpriză. Voi să aveți niște planuri, dar să le dați peste cap pentru că a apărut ceva mai bun sau pentru că cineva vă roagă foarte, foarte, foarte tare. Atenție că cine vă roagă foarte tare, fie vă iubește foarte mult, fie încearcă sub o formă sau alta să manipuleze o situație și cumva voi s-ar putea să vă simțiți un pic presați, prinși într-o situație unde să spuneți da, dar de fapt răspunsul să fie nu. 8 de cupe. Ați vrea să scăpați, să evadați dintr-un loc, dintr-o situație sau să faceți cu totul altceva. Poate aveți nevoie de liniște dacă sunteți părinți și ați vrea și voi timp pentru voi înșivă și îl puteți avea cu echilibru. Alții dintre voi vă gândiți la ceva legat de locul de muncă. Ați vrea să plecați de acolo la un alt loc de muncă mai bine plătit sau aveți un plan de afaceri, de investiție care poate da roade, dar trebuie să vă pregătiți, să vă faceți temele. Aici, pajul de monede promite stabilitate. El este un copil care acum învață. Orice ați vrea voi să faceți, începând cu acest weekend, dacă nu are la bază un plan bine pus la punct sau niște informații foarte clare, s-ar putea totuși să vă aducă mici neplăceri sau să fiți voi dezamăgiți, să nu fie rezultatele, să spunem, în conformitate cu așteptările voastre. Și judecata. Puteți vorbi cu cineva, vă puteți împăca cu cineva care a plecat, vreți să contactați pe cineva cu care n-ați mai vorbit de mult timp. Aici există sentimente, dar acest 2 de monede spune că totuși în acest moment situația nu este foarte clară. Și duminică cu turnul acolo să nu aveți parte de o surpriză. Lucrurile se pot desfășura înspre bine, pot ieși bine, dar parcă ceva lipsește din poveste.
Și pentru moment energia vă spune mai degrabă ocupă-te de tine, de ce vrei tu să faci. Uite, folosește timpul ăsta în a-ți face ție bine, în liniște pentru sufletul tău, pentru că vine momentul să clarifici și situația care te presează atât de tare. Sincronicitate. Vine momentul, nu-l căuta, pentru că vine el singur. Este o perioadă în care, uite că puteți beneficia de ajutor din partea Universului să rezolvați ceva. Aveți vreo chestiune care vă presează și vă stresează puțin sau o nedumerire, o lipsă de claritate, nu știu cum să fac, un dubiu, veți reuși să duceți la bun sfârșit ceva pentru că se aranjează lucrurile așa cum poate voi nu doriți să le planificați. Cum? Păi nu vă implicați emoțional și nu vă stresați prea tare în asta. De ce? Pentru că emoțiile noastre creează. Și atunci, cu cât suntem mai maturi, să spunem, cu atât mai bine ne va fi. Aici avem o situație care ne intimidează, să spunem. Ne simțim amenințați de ceva anume sau simțim că nu avem scăpare dintr-o situație. Ba da, avem scăpare. Orice v-ar stresa, orice vă presează acum, în gând, la orice v-ați gândit voi, se aranjează mult mai ușor decât v-ați închipui voi la momentul potrivit și veți vedea că soluția apare singură de la sine. Lăsați stresul deoparte. Aici este ego. Poate fi grabă. Graba care poate strica treaba. Dacă vă grăbiți voi, s-ar putea să alegeți ceva ce nu vă întoarce același rezultat ca atunci când lăsați lucrurile să se aranjeze de la sine. Nu presați ceva anume, nu insistați într-o direcție unde, pe de-o parte, știți că nu este bine să insistați și cu toate astea o faceți, sau nu faceți voi ceva din ceea ce știți că nu este bine pentru voi în acest weekend, pentru că veți avea mai mari șanse de succes, mai multă reușită, vă veți simți mai bine dacă vă îndepărtați de acea mică idee de toxicitate, de constrângere, de codependență pe care o aveți. Magnetismul vă duce acolo unde trebuie. Dați-vă pace și liniște pentru că se rezolvă. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru balanță. Patru de bâte, 7 de monede, 5 de spade. Voi aveți aici o mică discuție cu voi înșivă sau cu altcineva, cu cineva cu care sunteți într-o relație, relație de prietenie sau relație de orice fel, chiar și cu partenerul vostru de viață, despre modalitatea în care ar trebui să se desfășoare lucrurile într-un fel tradițional. Avem diavolul, care ne spune că o relație trebuie să fie într-un anume fel, într-o anumită formă. Iar turnul spune nu, se poate și altfel. Pentru voi despre asta ar cam fi vorba, despre a găsi un răspuns, despre a vă liniști. În primul rând, bucuria să fie aceea de a avea parte de atenție, de timp petrecut cu cineva, spre exemplu. Aici, unii dintre voi aveți o mică discuție în acest weekend cu cineva care este aproape de voi, cu cineva cu care poate locuiți, cineva din familia voastră sau ceva ce are legătură cu familia voastră să vă displacă în acest weekend. Să auziți niște vorbe spuse aiurea de terțe persoane, de cineva care nu face parte din familia voastră și acest lucru să vă înfurie puțin. Încercați să vă liniștiți pentru că veți înțelege de ce se petrec lucrurile în această formă. Cu cât sunteți voi mai înțelepți, cu atât se dezarmează mai repede toată această invazie de informații, de cuvinte spuse fără rost și fără sens. Pentru zona relațiilor de iubire, aici să știți că cineva este imatur sau este în acea perioadă de somnambulism. Aveți parte, unii dintre voi, de un om care nu știe ce face. El știe că trebuie să facă niște lucruri în relație, dar le face sub o formă sau alta, din inerție, pe pilot automat, pentru că vrea să le facă așa, dar cumva
lipsește, e o constrângere aici, este ceva toxic, este un comportament care acum se manifestă în viața unei persoane la care voi vă gândiți, care nu are legătură cu voi, ci cu trecutul său. Iar lucrurile acestea, cu puțină răbdare din partea voastră, se pot corecta și se pot remedia. Voi puteți corecta în acest weekend la nivel de relații niște lucruri care sunt ca un miraj, ca o fata Morgana. Uite, avem cavalerul de monede. Aveți o discuție cu cineva serioasă, puteți avea o discuție cu cineva serioasă, o persoană care vorbește când vrea și când poate, să spunem, cu voi. Să vedem. 6 de spade, regina de spade, 9 de monede. Unii dintre voi aici s-ar putea în această perioadă, în acest weekend, să fiți foarte tăioși și foarte lipsiți de răbdare cu cineva drag vouă. Să spuneți ce e în gușă, pentru că așa este acest cadru, această perioadă. Luați în calcul faptul că de săptămâna viitoare lucrurile vor sta un pic diferit, veți vedea voi lucrurile diferit, sunteți sub influența lunii, care este subconștientul, dar și modalitatea în care noi simțim, procesăm emoțiile noastre. Aici avem energie de balanță, aici avem energie de vărsător. Pluton din vărsător ne spune detașează-te un pic de, și aici avem Marte în Taur, lucruri de modalitatea în care le faci tu în mod normal. Uite, în această poveste nu ești doar tu implicat, este vorba despre o relație, este vorba despre un grup de oameni care sunt diferiți, care sunt originali și atunci intri în conflict cumva cu propria ta credință despre viață, despre cum ar trebui să se întâmple ceva anume și nu este bine pentru tine. Cu cât te liniștești mai repede, cu atât vei vedea că vei fi și mai stabil și mai apreciat și că lucrurile totuși tind să se îndrepte către o direcție corectă și favorabilă pentru tine. Aici este o călătorie a cuiva care îți face foarte bine, îți aduce, uite, ceva la nivel financiar, îți aduce liniște, îți aduce prosperitate. Dacă vă îngrijorați pentru niște bani, pentru resursele materiale în acest weekend, veți vedea că săptămâna viitoare găsiți o cale, sunteți aproape de a încasa niște bani, sau aproape de a avea o reușită, aproape de a avea o discuție care vă ajută la nivel financiar să vă dezvoltați, să vă echilibrați. Da, ascultă-ți intuiția, poți fi fericit, poți fi bine, ai un gând, ai o idee. Răspunsul pare a fi da sau da, trebuie să-ți schimbi perspectiva. Și conexiune. Ai parte de o conexiune, ai parte de o relație care poate nu merge așa cum îți imaginezi tu, dar asta nu înseamnă că relația aceasta nu duce nicăieri, ba din contră. Dar ăsta e ritmul în care trebuie să se desfășoare. Altfel, pentru weekend este o perioadă în care tu să-ți faci pe plac. Uite, să nu te mai gândești strict și foarte rațional la resursele tale materiale, ci astăzi sau în acest weekend să îți faci puțin pe plac. Să îți cumperi ceva ce îți face plăcere, pentru că tu ai o conexiune eternă cu banii, nu rămâi fără bani. Vei găsi o modalitate să te regenerezi la nivel financiar, de unde pleacă banii pe care îi poți cheltui în acest weekend, vin alții. Alții dintre voi, atenție, cu turnul acolo, că cineva se poate trezi cu fața efectiv la cerceaf, așa spunem noi aici, și să nu ajungeți la vreo ceartă venită de nicăieri. Există și posibilitatea de împăcare după, evident, spre luni încolo, când vedem lucrurile cu mai multă claritate, dar cuvintele rămân spuse. Și aici avem alergare. Este un weekend în care să te ocupi de tine, de sănătatea ta, sau dacă cineva în acest weekend pare că nu te bagă în seamă, dă-i pace. Lasă omul să facă ce are de făcut sau tu
vezi de treaba ta în acest weekend, nu căuta să convingi pe nimeni, să te conectezi neapărat cu nimeni, pentru că, uite, există aici ceva ce tu nu știi, vezi? O discuție care urmează sau o veste care vine către tine, ceva ce vei auzi, ceva ce se întâmplă și este bun, este de bun augur, are legătură cu sufletul, cu iubirea, cu bunăstarea ta. Nu te stresa în acest weekend, lucrurile se liniștesc dacă tu te liniștești. Mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru Scorpion, să vedem cu ce vine energia acestui weekend. Cu turnul, duminică este important. Duminică ai parte de un eveniment care te surprinde, dar care te și bucură pe de altă parte. Cavalerul de bâte. Un drum pe care poate îl faci, cineva te surprinde, te scoate din liniștea casei tale pentru a te invita într-o anume locație sau pornești ceva, se întâmplă ceva care, da, pe de-o parte îți poate întrerupe un pic liniștea și armonia, dar acest lucru are de-a face cu o acțiune pe care tu ai amânat să o faci și vei reuși să rezolvi ceea ce se întâmplă aici dacă ai parte de haos. 6 de cupe. Cineva te surprinde. Poate fi o întâlnire cu cineva de cândva, din tinerețe, o întâlnire cu copiii, te surprind, te vezi, te revezi cu cineva drag ție. Poate fi vorba despre relație, poate fi vorba despre ceva ce ai tot amânat să faci. Și știi asta, sub o formă sau alta, pentru că avem diavolul acolo, adică ceva a continuat, a fost consecvent, persistent în viața ta și uite că începând cu ziua de duminică îți dai seama că nu mai poți amâna, că trebuie să te ocupi de niște lucruri, dar că atunci când le vei finaliza, vei fi tare mulțumit și împlinit. 10 de bâte, că îți vei lua de grijă, că te vei elibera. Pe alții dintre voi vă surprinde o chestiune care v-a tot măcinat. Ceva ce poate are legătură cu o relație de iubire. Brusc, neașteptat, apare o veste sau apare un om pe care nu l-ați mai văzut de mult timp, un om cu care, da, poate ați fost într-o relație sau un om pe care îl placeți voi acum dacă sunteți singuri, dacă aveți o relație deja. Aici este vorba despre faptul că poate voi sunteți obosiți, partenerul de viață insistă să ieșiți, să vă plimbați, sau poate fi viceversa, voi insistați și partenerul e obosit. Până la urmă, o dați la pace. Veți găsi o soluție optimă pentru ca toată lumea să fie bucuroasă și liniștită. Avem un 4 de cupe. Cineva vrea, cineva nu vrea. Cine nu a vrut înainte, acum vrea și vă surprinde. Ceva de genul acesta, ceva ce ați evita să faceți, exact cum am spus, acum se poate face. Și uite aici, avem puterea și este pe numărul 11 în acest set, ceva de genul vrei sau nu vrei, stânga sau dreapta. Cineva s-ar putea să dea buzna, exact așa cum am spus, să vă surprindă și să fie o chestie, o întâmplare irezistibilă. Este magnetism, leul este magnetic, este energia copilului, dar și a iubirii, a generozității. Cineva își poate deschide sufletul aici, vă poate oferi scuze, poate regreta că a greșit față de voi. Și faetonul, se întâmplă ceva, aveți parte de progres sau de un weekend în care vă plimbați, un weekend plin de acțiune, indiferent ce înseamnă asta. Poate fi vorba despre o reparație prin casă pe care ați tot amânat să o faceți și acum nu mai suportă amânare. Sau poate fi vorba despre o decizie, acum găsiți soluția sau luați hotărârea de a pune în mișcare niște planuri, niște idei. În tot cazul, energia acestui weekend pentru voi este una bună și benefică. Vă trezește la realitate, ori luați o hotărâre și spuneți nu mai vreau azi așa și mâine așa. Sau când, cum, du-te vino, nu mai vreau. Eu merg pe drumul meu, uite, merg către o nouă viață, unde am grijă de mine, unde știu că pot fi iubit, pot iubi, mă pot bucura de viață, de familie, de copii și așa mai departe, pentru că până acum m-am consumat și m-am consumat degeaba. Oricât de tare aș fi încercat ceva anume. Și acest lucru poate fi și vă aduce liniștea. Atingeți voi un apogeu al stării de serendipitate, de liniște, de ceva de genul acesta. Și aici avem o provocare. Toate conexiunile de suflete adevărate implică și provocări pe aici-colo, dar pe care le putem depăși împreună. Fie depășiți această provocare alături de cineva
drag vouă, nu neapărat partener de viață sau în relația de iubire, și vă liniștiți, cineva vă întinde o mână de ajutor sau pur și simplu în relația de iubire, fie depășiți această provocare abandonând această cursă care se duce de fapt în prăpastie și luați această hotărâre de a vă schimba viața, pentru că v-ați săturat să vă sacrificați voi, vreți liniște, pace și armonie. Alții dintre voi planificați o excursie, o escapadă, un concediu, pentru că sunteți obosiți. Și bani. Poate fi vorba despre un nou serviciu sau poate fi vorba despre timp. Ți-am alocat atât de mult timp, m-am tot gândit la tine, am investit timp, am investit sentimente de fiecare dată, eu am tot încercat, dar gata. Sau acum se poate. Alții dintre voi rezolvați o chestiune cu niște bani. Se întorc la voi niște bani sau dacă ați avut ceva tranzacții făcute unde poate au existat mici pierderi, le rezolvați, găsiți o soluție genială să corectați ceva, pentru că avem aici spânzuratul. Vedeți problema dintr-un alt unghi, altă perspectivă și vă vine o idee briliantă despre cum să soluționați o chestiune la nivel financiar. Un weekend minunat vă doresc! Să ne reauzim cu bine, merg către următorul semn. Pentru Săgetător, să vedem ce ne spune această perioadă de weekend. Avem Luna, Roata, Îndrăgostiții și Regina de Bâte. Oho! Arhetipul vostru și arcane majore. Luna din Balanță, care se regăsește, iată, în aspect mai tensionat cu Jupiter, care ne vorbește, evident, despre alegeri, rațiune sau inimă. Și voi aici veți alege inima, pentru că este arhetip de foc, este și un arhetip al leului și leul guvernează inima. Vă extindeți, avem și cartea voastră aici. Ce ne spun pentru voi în mod deosebit diavolul și turnul? Faptul că sunteți atrași magnetic către ceva, știți că aveți ceva de făcut și amânați cumva, din motive de voi știute. A venit vremea să alegeți, să progresați, să faceți ceva care are legătură cu expansiunea voastră, cu dezvoltarea voastră și la nivel financiar, dar și la nivel de viață personală. O relocare, o mutare, o schimbare de care poate unora dintre voi vă este teamă, o schimbare de serviciu sau o discuție cu cineva drag. A venit vremea să discutați sau să vă gândiți la viață, pentru că a venit timpul. Există o presiune a timpului aici și, într-o oarecare măsură, energia acestui weekend vă ghidează să luați o hotărâre. Poate fi vorba despre ceva legat de maternitate, poate fi vorba despre o relație de iubire, o discuție cu cineva care vă vede foarte magnetic, o întâlnire cumva predestinată, o sincronicitate de care să aveți parte în acest weekend sau o concluzie la care puteți ajunge dintr-o dată că un lucru trebuie să se schimbe. Chiar dacă poate, să știți, nu vă place, schimbarea intervine și va aduce beneficii. Avem 4 de monede. Există aici o stagnare, există o rutină, există un lucru care se perpetuează și voi vreți o schimbare de care poate vă este teamă și acea schimbare se poate întâmpla în viața voastră, poate interveni. Aici vorbim despre faptul că fie este vorba despre o discuție cu o energie feminină care vă scoate puțin din zona de confort, fie semănați foarte mult cu o energie feminină din viața voastră și a venit vremea să vă ocupați de voi. Alții dintre voi vă convingeți în legătură cu relația voastră sau cu cineva drag vouă, cu o persoană la care vă gândiți acum, dacă merită sau a venit timpul să mergeți mai departe. Roata destinului este și roata timpului. 6 de monede, cât dau aia primesc. Unii dintre voi sunteți în zona de confort. Și tot așteptați să vedeți ce se întâmplă, așteptați, speculați un moment sau este acel gen de abordare, lasă că văd eu la momentul potrivit. S-ar putea ca momentul potrivit să nu vină niciodată, ci să fie nevoie să vi-l creați voi înșivă. Poate fi ceva legat de serviciul vostru, de planul financiar și în acest weekend să vă vină o idee, să vă convingeți de ceva anume în urma unui eveniment care se petrece.
Poate fi vorba despre ceva ce trebuie să devină mai statornic, să echilibrăm o situație, să nu mai visăm cu ochii deschiși la ceva, ci să punem mâna să facem acele lucruri. Luna din Balanță în aspect cu Neptun din Pești ne duc după un miraj, după o idee, ceva ce este în imaginația noastră, dar nu avem contact cu realitatea neapărat. În acest weekend voi aveți contact cu realitatea, luați contact cu realitatea în urma unui eveniment sau a unui gând care clarifică pentru voi o situație, a unei informații. Și avem Regele de Spade, care este de altfel și arhetipul Vărsătorului. Vărsătorul, unde îl avem pe Pluto acum, în perioada de retrogradare, care se va întoarce din toamnă în Capricorn, unde ne spune structura ta, ce faci cu structura ta. Când se întoarce în Capricorn, s-ar putea să fie prea târziu pentru unii dintre noi să luăm noi hotărârea de a ne schimba și să se producă schimbarea fără voia noastră, evident, ne aduce mai mult disconfort la pachet. Dar acum voi aveți acest prilej în weekend să vă ocupați de casă, să vă odihniți, dar să vă și gândiți la viitorul vostru. Aici este vorba și despre niște planuri pe care vi le faceți cu cineva drag vouă sau cineva se gândește la voi și își face planuri. Însă persoana aceasta este prinsă în minte, este prinsă acolo în miraj și dacă rămâne la nivel de miraj, cumva vă ar trebui să vă spună că atât se poate și că a venit vremea să mergeți mai departe. Alții dintre voi aveți aici o discuție cu cineva drag, cu partenerul de viață, care oscilează între două lucruri, posibil sau căruia îi este teamă la rândul de o schimbare. Vreți să faceți niște lucruri, nu vă este clar, sunteți în necunoștință de cauză, toate aceste lucruri se rezolvă prin a vă informa. Suntem pe sezonul Gemenilor. Căutați informații pentru că veți găsi răspunsul. Și o surpriză. S-ar putea să fii surprins, să se răstoarne niște planuri, să descoperi o informație care te surprinde, care în esență are un impact destul de important în viața ta. Sau să auzi o informație la care nu te așteptai, să vezi pe cineva și nu te așteptai la acest lucru și toate aceste mici întâmplări creează un efect mare în viața ta, un efect de unde poți extrage înțelepciunea și te poți liniști, îți poți găsi locul, liniștea, sensul, misiunea, de ce nu? Aici avem mă îngrozesc, un eveniment, uite, pe care tot îl amâni sau te îngrozește ceva, ți este teamă de ceva, ai o frică și este o frică din subconștient, trebuie să conștientizezi aici ceva foarte important și în acest weekend te poate ajuta Pluto acolo în Vărsător, turnul este cartea lui Uranus care guvernează Vărsătorul. Ceva informații, ceva idei, o surpriză, ceva ce se întâmplă, te poate trezi la realitate ca să faci un pas înainte pentru viața ta. Mulțumesc! Următorul, la revedere, ceva de genul acesta. Mi-au la revedere de la ceva vechi. A venit vremea să vă luați la revedere de la ceva vechi și sunteți susținuți să faceți acest lucru. Sau cineva pur și simplu spune o chestie care te dezamăgește. Și în funcție de acel lucru, iei o hotărâre, dacă să mai continui să fii în preajma acelui om sau nu. Dar în esență, toate aceste întâmplări îți aduc liniștea, te protejează. Atenție, mai ales duminică, să nu aveți vreo discuție cu partenerul de viață care să răbufnească, să vă speriați așa puțin, să nu vă așteptați la reacția aceea și să spună la revedere, să închidă ușa după el. Nu vă neliniștiți, este o energie de moment, de luni începând, lucrurile vin cu mai multă claritate. Spre miercuri, așa să spunem că lucrurile se lămuresc mai mult. Deci, cu aceste informații în tolbă, la purtător, puteți acționa în acest weekend în avantajul vostru, în avantajul tuturor, astfel încât situațiile să nu degenereze în ceva complicat. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți un weekend minunat, merg către următorul semn. Să vedem pentru Capricorn ce ne spune energia acestui weekend. 9 de bâte, 4 de monede și soarele. Unii dintre voi sunteți prinși într-o situație, într-o responsabilitate. Aveți un simț al datoriei, o nevoie să faceți ceva, care, da, vă aduce poate un beneficiu,
însă ați fi vrut să faceți cu totul și cu totul altceva. Faptul că sunteți aici în acest weekend, în această situație, vă aduce de fapt liniște. Aveți o protecție divină, ați ocolit sub o formă sau alta, veți ocoli sub o formă sau alta o întâmplare care v-ar fi dezavantajat foarte tare. Ce ne spune diavolul? Diavolul ne spune că trebuie să facem ceva anume, că ne trage așa cumva sfoara, ața, într-o direcție, deși știm că poate greșim. Ceea ce s-ar putea și întâmpla, mai ales în ziua de sâmbătă, când avem 9 de bâte aici, care ne spune nu continua să faci la nesfârșit ceva anume, pentru că știi că nu obții un rezultat diferit sau nu îți face bine. 4 de bâte spune stai liniștit că situația se rezolvă, iar turnul poate aduce o turnură de situație, o întorsătură de situație și vei vedea că lucrurile merg foarte bine. Chiar dacă tu ți le-ai imaginat, pentru că avem luna în balanță, în aspect cu Neptun din Pești, tensionat aspect, diferit. Și luna din balanță cu Neptun din Pești ne vorbesc despre un miraj, Fata Morgana. A venit vremea să punem picioarele pe pământ. Aici avem temperanța. Poate ceva ce s-a întâmplat vineri să schimbe o situație sau poate planurile de vineri se răstoarnă și acest lucru ne afectează, ne dezavantajează sau ne displace. În esență, temperanța vine cu putere, cu puterea de a înțelege niște lucruri, cu puterea de a te maturiza, cu puterea de a vedea lucrurile printr-o perspectivă mai amplă, mai înțeleaptă, este parte din evoluția ta spirituală. Pentru unii dintre voi, aici este necesară răbdarea. Răbdarea de a vindeca niște răni. Fie cineva are nevoie de răbdare să se vindece, fie voi aveți nevoie de răbdare să vă vindecați. Chiar dacă nu pare că sunteți răniți, toți suntem în esență. Și atunci, temperanța ne aduce o împăcare, o discuție calmă, ne aduce disciplină, ne aduce liniște în acest weekend de care putem profita pentru a fi bine. Este o vindecare aici. Și un as de spade. O discuție, un eveniment, o concluzie care ne aduce liniște. Orice s-ar întâmpla în acest weekend are o soluție. Discuți cu cineva, te vezi cu cineva, uite turnul. O discuție, atenție dacă aveți o discuție cu cineva să nu vă certați pentru că vor exista regrete de partea voastră sau de partea celorlalți sau dacă reacționează cineva străin. Așa, amintiți-vă că nu merită să risipiți energia în acea direcție, o pierdeți voi, nu ei. Apoi, avem un 2 de monede care spune, ai de ales, tu știi ce ai de făcut. Capricornul acolo, ne trebuie să faci așa. Da, dar uite că mai există o alternativă. Se poate și așa. Și contrabalancezi tu în acest weekend ceva, dar până la urmă te convingi și găsești soluția cea mai bună pentru tine și te bucuri. Acest weekend totuși îți aduce bucurie. Turnul vine cu bucurie. Turnul vine cu ceva neașteptat care îți bucură tare mult sufletul. Vine cu o oportunitate, vine cu o alegere pe care o faci. Vine cu claritate, vine cu o discuție pe care o aștepți și de care ai parte. Sau vine cu o abordare matură din partea cuiva. Poate neașteptat, dar care te bucură, te surprinde. În acest weekend cineva te poate surprinde plăcut. Și dacă persoana respectivă nu te caută, alegerea pe care o ai tu de făcut poate fi de genul cauți tu sau nu cauți tu. Ideea este că cea mai înțeleaptă dintre abordări câștigă și te vei bucura. Recomandat ar fi în acest weekend să ai grijă de tine și de ceea ce îți place ție să faci, pentru că începând cu data de 17, lucrurile tind să fie diferite. Este o energie de moment. Cu acest lucru prezent în minte, poți acționa în consecință. Să te gândești la un moment special care te-a adus pe tine și pe partenerul tău într-o situație care te-a bucurat sau care ți-a adus bucurie, atât ție cât și partenerului tău.
pentru că, uite, te vei bucura. Și copacul. Vorbește cu un copac și spune-i ceea ce simți. Dacă ai această pornire să spui cuiva ce ai pe suflet, nu, acest weekend este unul recomandat. Pentru că aici cu Uranus, respectiv turnul, oamenii pot reacționa în fel și chip. Și Pluto fiind acolo în Vărsător, ne poate șoca. Pentru că face aspect tensionat cu Marte din Taur, care vorbește despre cele 5 simțuri, doar despre planul fizic. Adică ne vom certa ca oamenii, ca niște copii, unii dintre noi, uitând că noi suntem și suflet și spirit deopotrivă și putem rupe niște relații sau putem trânti niște cuvinte care ulterior dor sau care lasă urme adânci și de fapt nu facem decât să ne încurcăm viețile în loc să ne ajutăm. Pentru voi, dragii mei, energia acestui weekend spune: gândiți-vă, faceți-vă planuri, analizați bine ce aveți de făcut, dar nu reacționați sau nu răspundeți la provocări în cazul în care cineva vă provoacă, pentru că nu vă avantajează și nici nu vă aduce ceva bun în viață. Cineva te caută, te studiază sau vrea să afle informații despre tine, sau poate tu cauți asta despre cineva. Sau dacă îți vine o idee, fă-ți temele, caută, studiază mult înainte să iei această hotărâre. Dacă tu ai o părere și crezi că este cea potrivită, mai gândește-te, analizează. Încearcă să întorci problema pe toate părțile, pentru că luna din Balanță oferă acest răgaz. Astfel încât să nu fie doar în imaginația ta, să nu-ți închipui tu că situația stă sub o anume formă, ci să te asiguri că așa și este, să nu judeci greșit sau, dacă cineva te judecă pe tine greșit, spune-i, vorbește, dar cu calm și fiți maturi, indiferent despre cine este acest cineva pentru tine în perioada ce urmează. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc un weekend minunat, merg către următorul semn. Pentru Vărsător, cu ce vine energia acestui weekend? Asul de bâte, moartea și puterea, cu ceva neașteptat. Te ajută acest weekend să faci ceva ce vrei să faci de mult timp, dar tot amânai. Și uite că în acest weekend ceva mai puternic ca tine sau o situație care te împinge realmente într-o direcție pe care înainte nu voiai să o parcurgi, îți aduce un mare beneficiu. Ai un mare câștig de cauză dacă pornești la un drum sau faci ceva ce tot amânai. Asul de bâte vine cu o inițiativă. Cineva are în acest weekend o inițiativă care schimbă o situație. Se poate întâmpla ceva care poate schimba o situație în zona relației cu copiii, în zona relației de iubire, o chestie care te face să te simți generos sau cineva este foarte generos cu tine și asta îți bucură foarte mult sufletul. Se schimbă ceva pentru tine. Chiar dacă avem diavolul care este guvernat de Saturn, chiar dacă avem turnul care este guvernatorul vostru, Uranus, o situație se schimbă și îți aduce beneficii. Tu trebuie să te urnești, să miști energia, să miști ceva, să faci o schimbare. Și schimbarea aceea îți va aduce foarte multă liniște în suflet și este o schimbare bună. Trebuie să treci peste un obicei, peste o stare de indiferență, peste ceva ce amâni, ce nu vrei să faci, o stare de apatie, de letargie, peste oboseală, judecata. Te poți împăca cu cineva sau poți face ceva ce a tot fost amânat. Este un weekend foarte bun pentru voi, mai ales duminică, să faceți ceva ce ați tot amânat. Și uite că tu știi și ți aduce și vindecare acest lucru. Este un fel de procrastinare aici, de care ai parte tu sau cineva drag ție. Și lucrurile se limpezesc, vor fi precum cristalul. Vei putea vedea până în adâncul sufletului omului. Sunt 2 arcane aici, 3 chiar, care ne vorbesc despre o schimbare de perspectivă și o vindecare, o conștientizare puternică. Împăcarea cu cineva, o abordare diferită, efort susținut, de reușită, curaj să începi ceva pentru că poți și ai experiență. Curaj să faci o schimbare. Pajul de bâte, trebuie doar să vrei.
4 de cupe, pentru că tendința este aceasta de a nu crede în tine sau de a nu crede că reușești și din nou puterea. Tu sau cineva drag ție te caută, chiar dacă poate nu vrea sau știți cum este acest weekend, eu cred ceva, tu crezi ceva și uite așa, ori pornim un război, ori rămânem în ceață. Cam așa se petrec weekendurile, cam așa se petrec lucrurile în acest weekend. Cine are puterea să iasă din această credință și să facă lucrurile concret, matur, pentru că îl avem și pe Saturn în Pești, va culege roadele. Aici sunt doi oameni care se doresc, se atrag magnetic și care nu îndrăznesc. Cineva îndrăznește să te caute sau, dacă nu vorbim despre relații de iubire, a venit vremea să îndrăznești să faci altceva sau să faci mai mult sau să ceri mai mult. Poate fi vorba despre a face mișcare, poate fi vorba despre a îndrăzni să crezi, să te gândești cu forță, cu tărie, că reușești ceva, chiar dacă poate îți pare imposibil. Imposibilul devine posibil cu Neptun în Pești. O alegere, trebuie să faci o alegere. Uite, se reaprinde. Fiecare relație are acele momente magice care vă pot reconecta. Se reaprinde o flacără. Uite flacăra. Nu una, două. Și nu așa cu una, cu două, ci cu un uragan, cu forță, cuvânt mult, comunicare, dorință, voință, energia se mișcă pentru tine, dar tu o miști. Tu ești cel care trasează intenția. Dacă ai o intenție, ai un gând, pune-l în practică. Pornește în direcția pe care ți-o dorești pentru că ai reușită. Asul de bâte este acolo. Aici avem puterea de două ori. Puterea de a-ți călca pe orgoliu, puterea de a nu fi mândru, puterea de a fi înțelept îți aduce liniștea, pacea și rezultatul pe care ți-l dorești. Dacă cineva te provoacă în acest weekend, nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Dacă te cerți cu cineva, nu răspunde, nu reacționa, nu te lăsa ademenit, declanșat. Nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Tu știi cine ești și ești puternic. Și aici cineva caută informații despre tine, poate pe de-o parte, sau își bagă nasul în treburile tale pur și simplu. Și mai avem mesajul, uită-te îndeaproape, pentru că cineva ți arată în acest weekend această fața sa, care este adevărata sa față. Poate fi vorba și despre faptul că s-ar putea cineva să-ți arate adevărata sa față și să te gândești, merită, nu merită. Sau omul respectiv îți arată și cum este la greu, la rău. Sau poate tu, în acest moment, traversezi o situație mai complicată și se pune problema, uite, sunt și așa, mă vrei și așa, sau mă ajuți când sunt și la greu, sau a venit vremea să ieși dintr-o poveste de sacrificiu, unde când tu ești bine, vine toată lumea, când tu ai nevoie de ajutor, toată lumea este ocupată. Este un weekend foarte important pentru tine care îți aduce clar viziune, claritate, pentru a putea să începi o nouă viață, să te îndrepți către bogăția ta, către drumul tău, către calea ta, către lucrurile care te fac cu adevărat fericit. Să vedem pentru Pești ce aduce acest weekend. Acel aspect tensionat dintre Luna din Balanță și Neptun din Pești pentru voi aduce posibilitatea de a elimina un miraj. Este un efect de Fata Morgana pe care toți îl resimțim, însă vouă va aduce claritate pentru că l-ați avut pe Neptun aici o lungă perioadă de timp și ați tot avut în viața voastră posibil niște situații, niște evenimente care v-au scos în cale diversi oameni, diverse provocări pe care să le vindecați. Neptun ne vorbește despre rănile transgeneraționale din punctul meu de vedere și despre inconștientul colectiv, despre ce putem face acum mai bine pentru noi înșine și despre decizii importante pe care le putem lua astăzi. În funcție de emoțiile noastre putem schimba un deznodământ. Avem pajul de monede, regele de spade și 6 de monede. Ce ne poate spune diavolul pentru ziua de sâmbătă? Că avem un anume tip de comportament, ceva ce tot facem, poate, pentru că așa trebuie, deși poate
Știm că nu este bine sau este o responsabilitate de care în permanență trebuie să ne ocupăm. Sub o formă sau alta putem schimba tiparul, pentru că s-ar putea să fie toxic totuși pentru noi, să facem un lucru repetitiv și să nu fim conștienți de ce facem sau de modalitatea în care facem acest lucru. Pe de altă parte, turnul este Uranus, care este guvernatorul Vărsătorului, pe care îl avem și aici pe masă. Și Uranus în Vărsător acum este în perioada de retrogradare. Se întoarce în Capricorn, adică acolo la nivel de diavol, pentru a ne ajuta pe noi să ne restructurăm. Guvernatorul Capricornului, Saturn, este tot la voi în Pești și intră în retrogradare. Vă dă aripi, undă verde, să puteți să vă eliberați de un sacrificiu, să vă maturizați, să prindeți forță și putere, să vă echilibrați în primul rând și să nu mai preluați, să nu mai absorbiți poate problemele tuturor, poate lucruri care nu sunt ale voastre de dus, în primul și în primul rând, pentru că Peștii, ca și arhetip, vorbește și despre sacrificiu. Și avem aici numărul 12 al spânzuratului, care despre asta vorbește. Așadar, în acest weekend vă puteți schimba perspectiva și puteți reclădi ceva mai lipsit de atașamente. Puteți îndrăzni să visați măreți, în primul rând. Acesta este regele de spade care ne spune că ne putem baza pe rațiunea noastră, fără să fim emotivi, să nu avem temeri, să nu avem emoții când vine vorba despre acțiunile noastre, pentru că ceea ce simțim, aia ni se și întâmplă. Simțim frică, apar oameni sau situații care să genereze poate frică pentru noi și să ne confirme ceea ce stă la baza credințelor noastre. Ceea ce dăm, aia primim. În acest weekend s-ar putea să apară situații care să vă testeze. Această zonă poate de codependență sau de lucruri unde voi vă temeți. Să vă fie stârnită sub o formă sau alta frica sau puterea. Și voi aveți un rol foarte important în viețile voastre în acest weekend, să creșteți, să vă stabilizați, să luați o hotărâre foarte importantă pentru voi, pentru viața voastră, pentru ceea ce aveți de făcut. La nivel de relație aici par să fie niște discuții cu ai voștri copii care au nevoie de ghidare sau de timp cu voi, de timp realmente cu voi. Sau poate copiii voștri vă cer asta și sub o formă sau alta voi ați fost foarte raționali din nevoia de a fi provider, de a le pune pe masă mâncarea, de a le asigura traiul. Cu partenerul de viață aici vă faceți niște planuri. Atenție la acele planuri să nu fie cumva deșarte, iluzii, miraje, să vă asigurați că ceea ce vă doriți la unison este realizabil. Sau a venit vremea să îndrăzniți să visați totuși măreți, pentru că de foarte multe ori ceea ce ne imaginăm poate deveni realitate cu Neptun acolo. Depinde foarte mult de cum rezonați voi cu energia, steaua. Faceți niște planuri pentru săptămâna ce urmează sau lucrurile pe care le trăiți acum vor căpăta sens. Vă puteți lămuri, vă puteți convinge în anumite privințe în legătură cu cineva. Cu cineva care poate este imatur, tăios și complet dezinteresat de voi și în sfârșit veți spune și voi stop. Și veți avea această capacitate și această putere în voi să eliminați durerea, să treceți peste acel prag în care v-ați oprit anterior și vedeați cumva totul în ceață, nu știați care este următorul pas, ce să faceți. Pentru alții dintre voi se poate produce o apropiere între voi și cineva cu care nu ați vorbit de mult timp, pentru că așa este corect să fie. La locul de muncă se pot întâmpla niște lucruri. Uite, foarte multă energie de aer. Luna aceea din balanță vă ajută pe voi foarte mult acum să luați niște hotărâri realmente importante cu impact major pentru viitorul vostru apropiat. Și mai avem 9 de monede. O posibilitate de schimbare a serviciului sau o posibilitate ca ceva la locul vostru de muncă să se schimbe în bine pentru voi, să vă fie mai ușoară viața de acum înainte. O creștere sau o sursă de bani, să vă vină niște bani dintr-o sursă nebănuită, pentru că avem turnul. Pentru alții dintre voi, atenție! Dacă aveți vreo dispută, vreo ceartă cu cineva în acest weekend, să nu închideți o ușă permanent, pentru că poate exista o urmă de regret ulterior. Sau, dacă cineva face asta cu voi, nu vă pierdeți încrederea și nădejdea că totul va fi bine, pentru că se poate cumva întoarce din drum. Este o energie de moment.
Unii dintre voi sunteți pe cale de a decola, fie la propriu, plecați într-o călătorie, fie în acest weekend veți desluși un tâlc, vă veți convinge de ceva și tare bine vă va fi. Fie vă este încredințat un secret pe care ar trebui să-l păstrați pentru a fi bine, fie este vorba despre faptul că voi în acest weekend vă luminați într-o privință anume, veți ști ce să faceți. Cu cât veți fi mai liniștiți, cu atât mai repede vine răspunsul pentru voi din liniște. Alții dintre voi recuperați niște bani sau puteți să cheltuiți niște bani pe ceva ce vă doriți. Pentru alții dintre voi, pentru că voi aveți energie mutabilă, atenție la cumpărături, să nu cheltuiți mai mult decât v-ați propus, ci mai degrabă să vă țineți de un plan, să fiți foarte realiști în tot ceea ce faceți. Aici poate fi o remediere, chiar dacă sunteți separați, divorțați. Poate fi vorba despre faptul că unora dintre voi vă este foarte bine așa sau începe să vă fie foarte bine așa și să vedeți în sfârșit lumința de la capătul tunelului, sau poate fi vorba despre cineva din trecutul vostru care să vă contacteze, dar să aveți grijă că persoana respectivă cel mai probabil se poziționează arogant sau într-o poziție de supremație față de voi. Ce ne mai poate aduce acest weekend? Să-i spui copacului ceea ce crezi. Poate fi vorba despre faptul că ar trebui să nu vorbești cu nimeni în acest weekend despre ceea ce simți, ci mai degrabă cu tine, să te înțelegi tu pe tine. Sau să nu te lași implicat în bârfe discuții, să nu te lași atras într-o capcană, pentru că poate exista această predispoziție. Pe de altă parte, poate fi vorba aici despre cineva care a tăcut mult timp și voi ați simțit că vorbiți cu peretele, că vă luptați cu morile de vânt și în sfârșit aveți cu cine discuta. Veți scăpa de monolog și veți avea un dialog. Cineva vă ascultă, tace și vă ascultă. Și aici avem profunzime. Să te uiți cu profunzime în sufletul tău pentru a descoperi care este sensul acestei relații. Unii dintre voi veți descoperi că cel mai bun drum este pe cont propriu. Cei care sunteți singuri veți descoperi cum o relație din trecut poate v-a lăsat urme adânci și de atunci cumva ați rămas blocați. Dar a venit timpul, a venit vremea să vă deblocați și aveți această putere și capacitate să o faceți. Alții dintre voi veți descoperi sau veți înțelege poate un anume comportament al partenerului de viață care cauze adânci în copilăria sa, în viața sa și că îi puteți oferi o mână de ajutor, iar pentru alții este o acceptare. Această acceptare va aduce vouă liniștea, dar este o acceptare și o conștientizare foarte profundă. Iar alții dintre voi trebuie să căutați o cauză și o descoperiți, o puteți descoperi. Foarte rațional, trebuie să vă orientați în acest weekend pe găsirea unor informații, pentru că acele informații vă aduc vindecare vouă sau cuiva drag vouă. Uite, reputație proastă. Poate fi vorba despre faptul că cineva v-a tot judecat. Sau voi v-ați văzut mai mici, mai insignifianți decât sunteți. Și începând cu acest weekend, prin diavolul care ne spune da, da, așa sunt, merit sau cred ce mi se spune, pentru că este o autoritate, și turnul care spune stai puțin că lucrurile parcă nu sunt chiar așa, mă pot trezi, în acest weekend te poți reforma, poți deveni suveran într-o anumită privință, ai un cuvânt de spus, ai o decizie importantă de luat. Și aici avem un triunghi amoros care poate nu vorbește neapărat despre o a treia persoană, poate fi și acest potențial, însă vorbește despre un lucru care te-a afectat pe tine din exterior. Serviciul, o anume dependență, ai lucrat prea mult, n-ai avut timp pentru copii sau n-ai avut timp pentru tine, te-ai neglijat, ți-ai neglijat sănătatea, nu te-ai bucurat de viață. Poate fi vorba despre faptul că te hotărăști să nu te mai uiți la televizor, ci să cauți informații, să te extinzi, să cercetezi, să începi niște cursuri, tot soiul de lucruri care ar putea fi o a treia entitate între tine și partenerul tău de viață sau la voi în familie. Poate fi vorba despre faptul că poți să descoperi sau te convingi despre natura unui om, cuiva din jurul tău, înțelegi, intuiția ta te ajută să te lămurești dacă o anume persoană este sinceră cu tine sau nu. Cad niște măști pentru tine în acest weekend și este o surpriză plăcută. Chiar dacă vine ca un șoc,
ție ți-aduce totuși liniște și pace. Tu eviți aici un scandal, o ceartă, o stare de disconfort, o viață nefericită. Ție ți-aduce liniște acest weekend și vei înțelege de lună începând poate niște lucruri. Mai poate fi vorba și despre faptul că poate nu-ți mai place un loc de muncă unde lucrurile s-au transformat, nu mai este ca la început și poți prinde acum curaj să mergi către alt loc, unde să știi că vei fi și mai bine plătit decât ești la locul actual de muncă. Aici sunt niște studii, este o diplomă. Poți învăța mai mult, te poți înscrie la studii aprofundate, la cursuri, unde sau de unde vei lua niște informații care îți vor întoarce investiția foarte repede. Poate fi și o terapie, poate fi orice fel de investiție, dar în tine, în sufletul tău și în spiritul tău. Te surprinzi chiar și pe tine însuți sau însăți. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți un weekend minunat, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!